Frumoși mei dragi, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna iunie. Etalare cu mesaje de la acest minunat oracol și cu clarificări sau sfaturi din celălalt set de cărți. Hai să vedem pentru dragi care sunt mesajele bonus pentru luna iunie. Vom scoate cărțile cu fața în jos, da? Să nu le vadă nimeni până nu le luăm una câte una sau unul câte unul mesajele. La capătul cărților avem primii pași. Sunteți îndemnați, să zicem așa, să faceți primii pași în a începe, de ce nu, o nouă etapă a vieții voastre sau să îndrăzniți să faceți ceva ce până acum n-ați făcut, de ce nu? Hai să vedem care este primul mesaj. Avem un mare da aici. Cică da, dragă rac, fă primul pas, fii foarte pozitiv. Este o confirmare cumva, mesajul vine și vă confirmă ceea ce voi probabil ați încercat să, nu știu, să vă îmbărbătați să faceți, da? Și acum e confirmat, ca și cum cărțile spun, da, fă lucrul ăsta, du-te, îndrăznește. E un răspuns pozitiv. Dacă aveați întrebări aici, răspunsul este da. Hai să vedem ce alte clarificări mai găsim. Ok, a sărit o carte. 3 de monede. Și regina de cupe. Aici poate fi vorba despre ceva emoțional sau despre o relație pentru unii dintre voi. Dacă până acum n-ați îndrăznit să mergeți către persoana iubită, de exemplu, să-i spuneți, nu știu, ce vreți voi, ce aveați voi de spus, acum este momentul, hai să spunem așa, oportun sau favorabil, dacă vreți, să mergeți către această persoană. Avem regina de cupe. Regina de cupe este persoana care vorbește din suflet, este persoana care își dorește o colaborare, este persoana care spune, da, care confirmă, spune da, confirmă și spune tu ești persoana cu care eu simt că vreau să trăiesc sau tu ești persoana lângă care simt că, nu știu, suntem potriviți. Suntem parte din aceeași echipă sau facem o echipă bună. Noi doi suntem o echipă. Cam asta este imaginea, într-un fel sau altul, a acestor mesaje. Avem reconsideră, wow, aici, ok, ți se spune, mai gândește-te un pic. Unii dintre voi poate sunteți grăbiți. Un rac grăbit e complicat de, hai să spunem așa, racii nu sunt grăbiți și nu pentru că se spune acea frază că racul e un pas înainte, 2 înapoi, nu. Racul are nevoie de siguranță emoțională în primul și în primul rând ca să se grăbească, da? El nu este un arhetip grăbit, este un arhetip care se protejează din punct de vedere emoțional. Așa că racul, dacă nu se simte în siguranță, nu se va grăbi. Ideea este că e posibil ca unii dintre voi să fie ajuns la concluzia că o anume persoană din viața voastră este persoana potrivită pentru voi, fie că este partenerul de viață, fie că este un posibil partener, de ce nu? Aici e vorba despre eu cred, da? Și cărțile spun da, du-te, fă primii pași, spune-i persoanei ăsteia ce simți pentru ea. Că simți că este persoana potrivită pentru tine, ok, du-te și spune-i. Însă, e ca și cum reconsideră, îmi vine să spun, dă-i timp să asimileze ce îi spui. Nu îmi vine să spun reconsideră dacă într-adevăr este sau nu persoana potrivită pentru tine. De exemplu, într-o relație de cuplu, să zicem că sunteți deja într-un parteneriat, da? Nu e vorba doar despre cei singuri. Ai ceva să-i spui partenerului de viață.
ai să-i spui ceea ce tu simți în legătură cu el, cu ea. Îi spui, da, domne, eu te iubesc, eu consider că ești persoana potrivită pentru mine, putem să facem multe lucruri împreună. Aici avem această conotație de dacă amândoi ne centrăm pe ceea ce dorim, iubim unul la celălalt, putem să ajungem departe. Este trasul la aceeași căruță, treiul de monede, da? Dacă amândoi tragem în același sens, da? În aceeași parte, vom ajunge departe, da? Dar aici ca și cum ești îndemnat să faci tu primii pași către celălalt și să te deschizi tu și să-i spui. Dar după aia lasă respectiva persoană să rumege ce i-ai spus. Cam asta simt să transmit, da? Hai să vedem la ce se referă reconsideratul. Poate trebuie să reconsideri anumite lucruri pe care e ok să le spui sau anumite lucruri care mai bine e ok să taci, să nu le spui, da? Hai să vedem la ce se referă. 7 de cupe, da, ok. Deci aici nu e vorba de bălării, e vorba nu despre ceea ce tu visezi sau ceea ce tu speri sau ceea ce tu, nu știu. Atenție că aici este și chestia aia cu are balta pește. Unii dintre noi ne facem iluzie și de multe ori spunem celuilalt: dacă eu vreau să trag la aceeași căruță cu tine, dar dacă tu nu vrei, are balta pește, da? Cumva un soi de manipulare emoțională și chestii de astea. Și aici ca și cum reconsideră acest aspect. Sau reconsideră, nu știu, iluziile tale, poate tu îți faci cine știe ce iluzii în legătură cu relația voastră, vrei să ajungă nu știu unde sau vrei să fie nu știu cum sau la nu știu ce nivel și poate e doar așa din povești de astea de dragoste sau alte chestii. Aici reconsideră această parte flower power cumva, da? Să fie pe realism aici. Ia uite, diavolul. Tentații și alte chestii, manipulare, poate să fie pentru unii dintre voi, atenție mare. Deci aici e vorba despre asta. Domne, fă primii pași către persoana respectivă, spune-i cu adevărat ce e în sufletul tău, dar fi sincer. Și reconsideră această, poate nevoie emoțională de a încerca să-l faci pe celălalt să înțeleagă cât e de important pentru tine și cât de mult îl iubești și cât de mult vrei să fiți împreună și să trageți la aceeași căruță. Reconsideră manipulându-l, da? Nu-l manipula. Fii foarte sinceră și din nou încearcă să nu te alimentezi iluzii. Aici în ambele cărți există iluzii. Nu ieși din stări iluzorii sau cu care tu te minți singur, nu știu, habar n-am. Dezleagă-te de visatul cu ochii deschiși, de speranțe, de lasă că eu sunt în stare să iert orice. Atenție mare aici, că nu putem să fim în stare să iertăm orice. Ne mințim singuri aici. Nu putem să iertăm orice în această viață. Putem să iertăm o infidelitate? Da, putem. Dar putem să ne îmbătăm cu apă rece că dacă am iertat sau am fost infideli, o să fie bine? Nu, trebuie să ne, cumva să ne, să fim foarte maturi emoțional ca să putem să trăim bine după ce am iertat o infidelitate. Pentru că de foarte multe ori ne îmbătăm cu apă rece, ne mințim pe noi și spunem că totul e bine, dar în noi se strânge foarte multă frustrare, ne legăm aici emoțional, putem să, nu știu, să ajungem la un moment dat să purtăm ranchiună, fie celelalte persoane, da, terțe persoane, fie celui de lângă noi care ne-a trădat și așa mai departe. Deci aici, atenție mare, pentru alții dintre voi, poate să fie o altă variantă. În special că sunteți singuri, că nu sunteți singuri, eu asta nu mai știu. Ideea este de 3 aici. 3 de monede, care nu înseamnă trădare sau un triunghi amoros. Dar asta de aici, în context cu toate cărțile, da.
Dacă sunteți într-o relație de 3, atenție, dacă există un triunghi amoros pentru unii dintre voi, unul dintre voi vrea să dea, sau, mă rog, simte sau inclusiv îi se spune, da, fă primul pas, du-te și spune celui pentru care tu ai sentimente, că eu nu știu pentru cine ai tu sentimente aici, că e pentru ăla de acasă, că e pentru ăla din exterior, habar n-am, voi știți. Aici reconsideră să nu cumva să te îmbeți cu apă rece și să alegi pe cine nu e pentru tine de fapt. Tu să fii confuz, confuzie, ceață aici cu 7 de cupe și să te alimentezi și retroalimentezi numai pentru că persoana cealaltă, nu știu, simți, este un sentiment sexual, știu că nu există, dar înțelegeți ce vreau să spun. Hormonal, e totul hormonal, atracția este foarte mare, sexul poate este foarte bun și aici mă învălui într-o ceață cu care mă retroalimentez că persoana asta este aia potrivită pentru mine și aici zice reconsideră. Da? Doar în cazul celor care sunt implicați într-un triunghi amoros. Nu e pentru toată lumea. Nu e o uitare personală, dragii mei. Nu pot să fac mai mult de atât, da? Avem pierderea puterii, al 3-lea mesaj, foarte interesant. Hai să vedem la ce se referă. Ok. Cavaler de spade și 9 de bâte. Eu aș spune că ești foarte vulnerabil în acest moment. Nu cred că este o perioadă bună să iei o decizie de genul ăsta aici. Decizia este una foarte mare. Ți se spune să faci primii pași sau mesajul este că vei face primii pași, dar ți se spune să reconsideri că e posibil să fie doar în capul tău. Doar o minciună pe care ți-o spui singur. Tu în momentul de față ești foarte vulnerabil. Pierderea puterii. Tu nu ai putere de decizie discernând în momentul de față. Nu. Ești luat de val, fie din punct de vedere nu emoțional, atenție, din punct de vedere mental aici visezi cu ochii deschiși, îl idealizezi pe celălalt că e cel mai bun și cel mai potrivit pentru mine și cel mai bla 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 și ți se spune reconsideră povestea asta din capul tău. Tu în momentul de față ești foarte vulnerabil, acționezi, cumva îmi vine să spun acționezi din teamă, mai mult din frică decât din... Nu știu care e frica. Care e frica? Ți-e frică că o să pierzi persoana asta pe care tu o idealizezi? Pentru că aici, dacă vorbim de un triunghi de 3 persoane, unii dintre voi sunteți, vă este frică să nu pierdeți, poate că vă e frică să nu pierdeți nici una, nici cealaltă persoană. Dar la ce mă refer? Dacă tu spui da, dacă tu spui da și te duci și faci declarații celelalte persoane, pentru că tu ai idealizat-o ca fiind persoana cea mai potrivită pentru tine, e posibil să treci la acțiune acum, vulnerabil fiind, dar pentru că ți-e frică, aici e vorba de suflat în iaurt, da? E ca și cum dacă nu acționezi acum, mie că o să pierd persoana asta și dacă o pierd pe asta pe care eu am idealizat-o, dar în timp o să o pierd și pe asta altă cu care sunt, da? Și de-aia aici vorbim despre atenție mare, e foarte interesant la voi. Mie vine să spun că ești foarte încurcat în momentul de față. Aici avem o deslușire, să zicem, la capătul cărților.
Tu ești într-o situație foarte complicată de ceva vreme, nu-i de acum. Da? Situația încurcată aici. Că e vorba despre triunghiul ăsta amoros, că e vorba despre complicăciuni care s-au întâmplat în relația voastră în cazul în care nu vorbim despre un triunghi amoros. Aici putem să vorbim despre, pentru cealaltă variantă, da, care nu e de triunghi amoros, tu ești vulnerabil în relația asta. Tot ceea ce tu faci și spui te rănește pe tine din ce în ce mai mult. Dacă, așa cum am spus mai devreme, tu trebuie să reconsideri că și dacă a avut loc o aventură sau, mă rog, nu știu, aici o altă poveste de dragoste sau o infidelitate, mă refer, și tu ai spus că ai iertat și te îmbeți aici cu propria ta poveste, faptul că nu recunoști că nu poți să treci psihic și emoțional peste acest lucru, cu toate că persoana asta de lângă tine cu care ești e ca și cum, băi, ea e persoana cu care eu vreau să fiu în continuare, indiferent că m-a înșelat, de exemplu. Eu în momentul de față sunt ca un copil mic, făcută ou aici, da? Vedem această persoană ca și cum se află în uterul matern, da? Îmi ling rănile aici, sunt extrem de neîmputernicită, nu mă simt puternică absolut deloc, dar atac. Ăsta are limba scuțită, da? Cavaler de spade. Aici atac, arunc săgeți, nu-mi taci gura, eu tot zic am iertat, dar așa cum am zis mai devreme, nu putem să iertăm orice, așa că nu te mai minți, reconsideră această iertare ca fiind una așa, pentru că răul tot ți-l faci. Din ce în ce mai mult o să-ți pierzi în puterea personală, cu cât mai mult ataci și nu spui adevărul, fii foarte sinceră și spui, da, m-a durut ca dracu atât de tare încât nu știu ce să fac cu durerea, nu știu ce să fac cu ea. Dar folosește-ți vulnerabilitatea nu pentru a te face din ce în ce mai mic, susținând că ai iertat și că puteți să mergeți în continuare în relația asta, ci luptă să te faci bine. Aici avem putere personală, aici avem neputere personală, da? Și aici avem putere. În ciuda durerii, nu știu, a sângerării și a tuturor loviturilor sub centură pe care le-ai primit, dacă tu ceea ce simți este real pentru persoana asta, luptă să-ți găsești din nou nu motivul pentru care să te ridici în picioare, ci luptă să găsești din nou puterea care te caracterizează. Racul este foarte rezistent și este foarte capabil să se repună pe picioare. Cea mai puternică zodie din zodiac, din punctul meu de vedere, racul, da? Are o putere de reziliență imensă. Așa că încearcă să lupți pentru tine, pentru a te pune tu pe picioare, pentru că acum ești vulnerabil și te vulnerabilizezi din ce în ce mai mult și fă primii pași, cum am zis mai devreme, ești într-o încurcătură de ceva vreme, ai tolerat, aici avem toleranță și aici avem încurcătura, ai tolerat o situație complicată, o relație complicată, un eveniment care a complicat relația. Ai trecut printr-o perioadă complicată. Acum e momentul să ieși din această complicăciune, nemai tolerând, însă nici aici, nici să ne folosim de manipulare ca atac la persoana cealaltă, spunându-i tot timpul, păi tu când m-ai înșelat eu te-am iertat, păi tu când nu știu ce, că nu iert, dar nu uit. Nu există așa ceva. Insist, încercați să fiți sinceri cu voi. Dar aici e lupta pentru tine, pentru a te repune pe picioare și a nu mai ataca prin ceea ce tu ai simțit, da? Când ai fost trădat. Iar pentru cei care aici e vorba de un triunghi amoros,
Ai tolerat o situație foarte încurcată, dacă e vorba despre o relație de 3, fie că tu ai fost cel căsătorit, fie că ai fost amantul, amanta aici, ai tolerat, ok. Însă acum, e ca și cum e vorba de ieșirea din această complicăciune. Nu aș spune că nu e ok să îi spui persoanei pentru care tu ai sentimente, fie ea care o fie, că e partenerul tău oficial, că e celălalt, spune-i, dar, aici e vorba de clarifică-te dacă într-adevăr ceea ce simți este real sau dacă e doar o construcție a minții tale aici. Nu pot să-ți spun mai mult, pentru că nu e incest, nu e nimic personal aici, e o etalare colectivă, nu știu dacă se amestecă energiile între alte, da, dar imaginea cam asta e. Clarifică-te dacă nu cumva povestea din viața ta e doar, din capul tău e doar o iluzie așa cu care te realimentezi. Și când nu suntem pe picioarele noastre, nu putem să luăm decizii. Această carte, așa cum am zis mai devreme, este și acea expresie pe care o zice mare balta pește. Nu. Aici, în momentul în care suntem confuzi și gândim doar cu hormonii, din ce în ce suntem mai confuzi. Nu luăm decizii din putere personală, cu claritate mentală, nu, luăm decizii cu, cum se zice, cu sculele, da? Care le avem în dotare, fiecare dintre noi. Și aici sfatul 7 de cupe, inclusiv în cursul de tarot am spus, 7 de cupe spune, dacă ești confuz și trebuie să faci o alegere, când nu știi ce e mai bine pentru tine și gândești aici doar cu instrumentul din dotare, cum am zis, nu lua nicio decizie. Oprește-te, dă timp de gândire, dă timp de rumegare, tu trebuie să rumegi, să-ți dai timp și să vezi, să te clarifici odată dacă într-adevăr acest da este pentru persoana de lângă tine sau dacă este doar o iluzie că cealaltă persoană e mai potrivită pentru tine. Nu pot să spun altceva. Insist, energiile poate că s-au amestecat între ele, nu cred că e o poveste de la A la Z pentru o singură categorie de raci, dar na, cam asta e, nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, dragii mei, sper să reușiți să dezlușiți ce aveți de făcut. Ideea este să nu vă grăbiți să luați nicio decizie în momentul de față, pentru că sunteți extrem de vulnerabili și nu cred că veți putea lua cea mai bună decizie pentru voi. Vă pupăcesc, ne vedem pe unde vreți. Ciao!